îngrământă și cele 3 luni din spate. N-am mai dormit de vreo 3 luni. Tata spunea pe vremuri că va fi o vreme și pentru somn. Și mi-am dat seama asta privind de multe ori duminică dimineața în biserică. Mulțumesc lui Valer și mi-a făcut surpriza, bucuria să fim împreună seara aceasta. Mi-a slujit mult împreună și cred că vă mai sluji în continuare. Amin. Amin. Și sunt împreună cu voi pentru că subiectul ăsta chiar că mi-a plăcut. Totul sau nimic. Un subiect excepțional. Vreau să vă citesc câteva versete din Deuteronom, capitolul 6. Aveți Biblia la voi? Dacă s-ar fi citit în Israel, aceste mine ar fi trebuit adus Vechiul Testament. Se uitau toți pe mână. Știți că aceste cuvinte care se felicitesc că le aveau pe o brățară. Și voi aveți brățări. Culori am văzut negru, roșu, verde, alb. Și știam ce reprezintă fiecare de la școala duminicală. Au venit toți copiii mei acasă, dată cu brățări de genul acesta. M-am gândit că să fi dezlegat în cultul pentecostal. Ceva aprobate. E bine, haideți să citim cuvintele acestea care erau scrise pe mâna lor. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. Amin. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi să le ai în inima ta. Să le întipărești în mintea copiilor tăi și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Să le legi ca un semn de aducere aminte la mâini și să fie ca niște fruntari între ochi. Amin. Conferința se numește... Cum se numește conferința? E bine, e un subiect deosebit ăsta. Totul sau nimic. Avem pretenția, dacă aș băga de seamă, ca ceea ce avem noi să dea totul. Dacă ne cumpărăm o mașină, vrea ca toți caii putere din mașină, din motor, să meargă. Niciunul să nu șomeze. Dacă ne-am cumpărat un computer, am vrea ca să stoarcem tot ce se poate din el. Toate mașinările pe care le avem acasă și pe care le cumpărăm. Am vrea, de exemplu, atunci când avem copii, sau nu, prima dată când ne căsătorim, am vrea ca soția noastră să poată să le facă pe toate. Ne-am dorit foarte mult. Să facă și focul, să facă de mâncare, să fie și acasă și la biserică prima, să fie și o mamă bună, să fie o soție bună, să fie o femeie în biserică excepțională. Așa ne-am dorit și de la soții noștri. Când avem copii, ne-am dorit ca să fie de 10 toți. Să dea totul din ei, să învețe până la ultima picătură de energie și să ajungă toți cu diplome mari și noi să dăm aproape totul pentru ei, să le cumpărăm o mașină, să le cumpărăm o casă, să dăm totul ca și părinți. Ne-am dorit asta. Nu v-am pus întrebarea aceasta că dacă noi ca oameni cerem totul de la viața aceasta, totul de la lucrurile care ne înconjoară, nimeni nu vrea să meargă cu motoarele curate numai pe jumătate. Oare de ce Dumnezeu ar cere de la noi bucăți? De ce Dumnezeu ar vrea să mergem împreună în urmarea Lui cu motoarele la relantii? De ce Dumnezeu s-ar mulțumi cu pocăință din această călduță cu urmare foarte îndepărtată? Cu oameni care se gândesc procentual la ceea ce trebuie să dea lui Dumnezeu. Pentru că, totuși, în relația cu Dumnezeu am băgat de seamă că folosim de foarte multe ori ideea aceasta pe care o auzim mereu din lume. Tu să ceri totul de la viață, dar să dai în schimb foarte puțin dacă se poate. Să fie un fel de mare moarte, care mereu să primească foarte multă apă din foarte multe râuri, dar ea să nu mai dea nimic, să ucidă totul ce există în cale. Ne-am dorit să fim acel puț, acel lac închis. Și noi în afară să nu mai dăm în exterior nimic. E bine, Dumnezeu, o să aflăm în această seară 3 lucruri excepționale în relația în care Dumnezeu vrea ceva de la noi. Și când zic acești ceva, să nu vă mai gândiți la procent. În momentul în care Iisus Hristos a arătat crucile pe marginea drumurilor, în momentul în care spunea cine nu și-a crucea și nu vine după mine, nu-i vrednic de mine, Iisus nu s-a gândit la o problemă din aceasta foarte ușoară. Ucenicii se uitau toți la crucile alea și știau clipa în care se pun pe drum și se duc după Iisus Hristos că ei trebuie să-și înmormânteze definitiv viața.
Se duceau acasă, își luau rămas bun de la părinți, își luau rămas bun de la mașină, își luau rămas bun de la viața de dinainte și de la diplome. Le îngropau pe toate. De aceea zice Pavel că atunci când te botezi și te-ai băgat în apă, ai murit. Salut! Nu mai ești. E bine, am impresia că după botezul nostru în apă, noi trăim. Și în loc să trăim pentru Iisus Hristos, trăim bine mersi pentru noi înșine, sau în cel mai rău caz, trăim bine mersi pentru lumea de afară. E bine, în această seară, cuvântul lui Dumnezeu vrea să ne spună 3 lucruri importante. Și primul lucru este că Dumnezeu vrea totul de la tine, dar în același timp, Satana se mulțumește cu procente. Dumnezeu vrea totul de la tine, în timp ce diavolul se mulțumește cu procente. O să vedeți în această seară și ce Dumnezeu foarte ambițios avem și ce Satan foarte discret și în același timp parcă necerând mult avem pe lângă noi. Cuvântul lui Dumnezeu pe care l-am citit în această seară este din Shema, din Ascultă Israel. Cu aceste cuvinte orice copil de israelit se năștea. Prima lui podobă, prima lui bijuterie era o brățară pe care scriau toate cuvintele acestea. Domnul Dumnezeul tău este singurul tău Domn. Să-L iubești cu toată inima ta, cu toată mintea ta, cu tot trupul tău, cu toată viața ta, 100% scria pe brățara aceea, tot pentru Domnul. Cu asta se năștea, pe asta o vedea în fiecare zi, așa trebuia să o recite pe de rost de nu știu câte ori pe zi, pentru ea primea bătaie de la părinți până nu mai putea când nu știa. El așa știa că Dumnezeu vrea totul. Evreii așa știau și primii creștini n-ar trebui să aibă foarte multe studii biblice ca să înțeleagă că Dumnezeu exact lucrul acesta dorește. Totul. Nu s-a răzgândit Dumnezeu. Nu s-a răzgândit în Noul Testament pentru că noi știm că legământul făcut în Noul Testament este un legământ mult mai puternic decât cel din Vechiul Testament. Dacă este ceva să gândim din Noul Testament, trebuie să ne gândim că cerințele lui Dumnezeu sunt mult mai dure în Noul Testament. Nu cumva să vă ispitească Satana și să interpretați Biblia că acum, în acest timp pe care îl trăim, Dumnezeu și-a mai îndulcit cerințele față de noi. Că-i har. Nici vorbă. Harul nu anulează poruncile lui Dumnezeu. Nu putem să trăim oricum. Și spune cuvântul Dumnezeu. Eu, Domnul, vă cer tot. Toată inima, toată mintea, cugetul, tot trupul, toată iubirea, pentru că asta le vrea Dumnezeu. Dumnezeu nu vrea, și este foarte important, nu vrea să fie una din prioritățile noastre. Dumnezeu vrea să fie prioritatea vieții noastre. Pentru că a spus Iisus Hristos așa, căutați mai întâi împărăția. Și omul care nu caută mai întâi împărăția, vă spun că nu o caută de fel. Repet, omul care nu caută mai întâi împărăția lui Dumnezeu, care nu are prioritate, împărăția lui Dumnezeu, de fapt, el nu o caută această împărăție de fel. Dumnezeu spune să-L iubim cu toată viața noastră. Numai așa se poate înțelege ceea ce spunea Pavel, eu nu mai trăiesc, ci Hristos trăiește în mine. Asta înseamnă toată viața lui Dumnezeu. Gata, a murit. De câte ori ați lăudat un mort și să-l vedeți că roșește de mândrie? O, ce bine arăți! Unde de ce frumos te-au formalizat? Se mândrește dacă îi spui cuvinte frumoase. Nu! Bajocorește-l! Uite-te la tine cum ești! Legat pe sufălci. Se supără? Nu! De ce? E mort! Nu mai răspunde impulsurilor. Ia-ți un ac și înțeapă. Nu mai răspunde. Nu mai doare. Nu mai doare nici loviturile pe care le dai. Nu mai doare, nu mai bucură nici laudele pe care le aduci. De ce? E mort. Așa ar trebui să fim și noi. Morți față de lume. Morți față de laudă. Morți față de iubirea lumii. Morți față de jignirile lumii. Frate, m-am jignit puternic. Înseamnă că trăiești. Ai o problemă mare. Înseamnă că n-ai murit suficient. Uite, zice, nu-l pot ierta, că ce mi-a făcut? M-a călcat în picioare. Pe Hristos l-a pus pe cruce. Asta înțelege moartea, răstignirea. Mă întreba cineva zilele acestea de unde e obiceiul baterii
La toacă, știți când se bate toaca în sărbătoarea ortodoxă. Prima toacă din universul acesta a fost la cruce, la Golgota, când s-au bătut puiele în palma lui Iisus Hristos. De 2000 de ani se bate toaca să ne aducem aminte de loviturile de ciocan. Momentul acesta în care stăm înainte de Dumnezeu în această seară, fiecare dintre noi a trebuit să se gândească că trebuie să fie mort față de Hristos. Iremediabil. S-a îngropat cu Domnul în moartea Lui și este viu. Este viu în vecii vecilor față de Împărăția Sfântă. Unde a murit Hristos, mor și eu. Unde vie Hristos, înviu și eu. Toată viața mea trebuie să o dau Lui. Dumnezeu vrea toată mintea mea. Știți ce spunea tot Pavel? Și orice gând, toate gândurile mele, le fac rob ascultării de Hristos. Asta nu înseamnă că nu vine câte o scurciulpitare. De unde e? Satana. El este. Dar și ce ai făcut gândul ăla? L-ai luat din cap, l-ai pus sub picioare și le-ai călcat în picioare. Și ai spus, te-ai zdrăbit, veanicești. Pentru că orice gând îl fac rob ascultării de Hristos. Îl supun. În mine stă aceasta. În momentul în care spun, ești un prieten bun, n-ai vrea să mergi cu de două gânduri. N-ai vrea cu gândul 2, n-ai vrea să fie gândul 2, se întoarce. În momentul acesta ești un om terminat. În momentul în care dai loc liber gândurilor în viața ta. Nici o prostie care se face între tine nu se începe de la nivel de fapt, ci la nivel de gând. Gândul acela care n-a murit față de Iisus Hristos și care nu l-ai făcut în rob ascultării de Hristos. E greu să supui mintea. Doamne, supune-ne mintea să aceasta. Ajută-ne să ne supunem. Dumnezeu vrea tot trupul vostru. Tot trupul vostru. Ziceți amin. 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 Ați înțeles că de fapt aveți o biserică numită trup. Templul Duhului Sfânt pe care o purtați tot timpul cu voi. O biserică care nu trebuie pângărită niciodată. Și nu știu mai mare durere decât aceasta să știu că la 14, la 16, la 20 de ani deja ochii ți-s murdari. Biblia zice să-i scoți. Dar vreau să vă spun ceva, că înainte de a scoate asta, operația aceasta chirurgicală fizică este întotdeauna mult mai slabă decât operația chirurgicală a minții. Faceți o chirurgie a sufletului și a spiritului vostru înainte de vă scoate ochii. Mai bine să rămâneți cu ochii ăștia întregi. Aceasta este prima opțiune a lui Iisus Hristos. Numai a doua este scoaterea ochilor. Tot trupul. Ți-ai pus întrebarea aceasta că la 20 de ani să te duci în fața altarului cu viitorul tău soț și tu să nu mai poți fi mireasă și toată lumea să creadă că tu ești mireasă? Dar tu și Dumnezeu și Satana știu deja că nu mai ești mireasă. Și trupul tău, n-ai două. Nu te-ai născut și nu te-ai născut mai ca la hinduși. Mori acum, nu contează că ai alt trup de rezervă. În viața viitoare vei fi o râmă. N-ai alt trup. E unul singur și frumos. Vreau să spun că ești cea mai frumoasă creatură de pe fața pământului. Dumnezeu ți-a dat un trup care nu mai trebuie făcut nimic la el. Nu mai trebuie îndreptat nasul, nu mai trebuie explodat pistruii, nu mai trebuie nimic din toate acestea. Dumnezeu te-a creat perfect. Perfect. Ești creația Lui. Dar atunci dă-i tot trupul acesta. Tot. În închinare, în luptă, în lucrare. Dumnezeu spune, dă în seara aceasta toată dragostea, inima. Dumnezeu vrea 100% din inima ta. 100%. Așa cum spui mirelui tău, iubit, îți dau toată inima mea și toată să-l dai. Nu uita că Iisus Hristos este mirele nostru universal. Dați-i toată inima voastră. Și nu veți regreta niciodată. Și vorbesc și de inima de carne și vorbesc și de inima spirituală a mea. Dumnezeu ne cere toată puterea noastră. Tot ce avem noi, toate resursele noastre, să le punem în slujba Lui. Dumnezeu vrea totul de la noi. Doamne, ajută-ne să vrem. În momentul în care te-ai pocăit, în momentul în care urmezi pe Hristos, renunți la 3 lucruri. În momentul în care urmezi pe Iisus Hristos, renunți la 3 lucruri. Primul lucru, la dreptul de a ști cât de mult te va costa urmarea lui Iisus Hristos. Oare ce mi se întâmplă dacă mă pocăiesc? Nu știu. Voi mai avea serviciul acesta pe care l-am? Nu știu. Voi mai avea dragostea celor din casa mea? Nu știu. Atunci când te pocăiești, renunți
la dreptul de a ști cât te va costa lucrul acesta. Al doilea lucru, renunț la dreptul de a ști cât de mult vei fi schimbat. Că mulți vor să se pocăiască și spune, Doamne, schimbă-mă atâta. Dar tu habar n-ai cât Dumnezeu te poate schimba pe tine. Există oameni care spuneau, dacă aș fi știut cât de mult mă poate schimba Dumnezeu pe mine, poate că nu m-aș fi pocăit așa ușor. Dar am crezut că mă schimbă numai cele în domenii în care îl las El să mă schimbe. Și acum văd ce a făcut Dumnezeu de mine. M-a terminat. M-a nenorocit. A luat din mine orice ambiție pe care am avut-o în fața lumii acesteia. A luat Dumnezeu de la mine orice dorință de a epata, de a face ceva. M-a călcat în picioare, m-a zdrobit. Uite ce a ieșit din mine, pastore. Dacă aș fi știut ce face Dumnezeu, poate că m-aș fi gândit de 2 ori. Renunț la al treilea lucru când te întâlnești cu Iisus Hristos. La dreptul de a ști unde vei sfârși. Dumnezeu nu o să spună nimănui la botez, uite, acolo vei sfârși alergarea cu mine. Niciodată. Ai vrea să știi totul despre urmarea cu Iisus Hristos. Dumnezeu nu-ți spune cum vei ajunge la Beiuș din București. Dumnezeu spune, fă primul pas, du-te la Pitești. Când vei ajunge la Pitești și întrebi, Doamne, de aici încolo ce vrei să fac? Să te duci la Râmnicu Vâlcea. De la Râmnicu Vâlcea vei întreba ce trebuie să fac. Să ajungi la Sibiu. Și așa încet vei apuca de Beiuș. Dumnezeu nu spune niciodată că trebuie să mergi din București la Beiuș. Viața e ta. Astăzi un pas, mâine un pas, în altă zi un pas. Bun, dar acum hai să ne întoarcem la lucruri mai îngrozitoare. La procentele lui Satana. Deci am zis în primul punct al predicii mele, Dumnezeu vrea totul de la tine și Satana se mulțumește cu ce? Cu procente. El, dacă vedeți, e smerit. El nu vrea toată inima. 5% ne ajunge. Dăm 5% din inima ta, dăm 1% din iubirile tale, dăm 2,7% din prioritățile tale. El partifrizează. Nu, dacă nu curge, pică, oricum. Dă-mi o singură clipă de neveghere, zice diavolul. Să vezi cum îți poate distruge o viață întreagă de veghere. Dă-mi o singură șuviță de mândrie, ca să distrug o viață întreagă de umilință. Dă-mi un singur ban și fur un singur ban, ca să nenorocesc o comoară în cerul. Dă-mi puțin, pentru că acest puțin pentru mine înseamnă totul. Și într-o zi puținul acela de urmat tu. Dă-mi bucăți din viața ta ca să te pot distruge plenar. Se mulțumește cu un cui. Știți întâmplarea cu cuiul, cu casa? Cei mai în vârstă. Hai să vă spun și vouă. A zis un om, Dumnezeu, vreau să vând o casă. Și a zis cumpărătorul, da, Dumnezeu, îmi place casa ta. I-a spus acesta, atâta costă particlipir. Numai un cui vreau să-l am agățat în grindă. Atât. Ce contează un cui a omului dacă el are numai cât un cui? Dimineața venea el la om acasă la 7 dimineața sculat din pat. Vreau să-mi pun pălărie în cuiul meu, zice. La amiază venea înapoi. Seara la 11 își punea paltonul. La 12:20 noapte venea înapoi să-și ia ceva din palton. Era doar cuiul lui. A fost în starea asta să rămână fără minte. Atât are diavolul, un cui. Știți unde ți-l bate? Nimic. Și te face praf. Poți să stai fericită, ce zâmbitoare sora. Și ea cu cuiul. Parcă nici nu mă doare așa tare, zice. Mă gândesc la tragedia lui David. Un cui. Batșeba. Nu mai zic nimic, că mâine o martie. Da, vorbesc de Batșeba, dar nu de Batșeba, de Edutu. Haideți să vorbim de Edutu, nu mai parte instructiv. Când a păcătuit cu Batșeba, s-au stins toate. Sute de cântări venea și îl zăpăcea pe Edutu. Scria David textul și îl dădea lui Edutu. Edutu, fă rapid muzică pe asta. Trebuie mâine să cânte corul. Toată noaptea nu dormea asta. Speriat. Scria David psalmi într-o viteză fantastică. Edutu nu reușea să pună note muzicale pe el. Edutu era liderul de laudă și închinare al David. Dar s-a întâmplat ceva. Stădea Edutu și nicio cântare nouă. Ce se întâmplă cu David? Nu-mi dă un text. Scria melodii în orbă. Scria muzică în orbă. El își făcea meserie de fiecare dată.
Se adunau note muzicale după note muzicale. Se umpleau caiete. Și David era tăcut. Hărfile coriștilor stăteau atârnate în cui. Nu mai cânta nimeni. Nu mai mergeau la repetiție. După ce să mai repetăm? Întregul palat era întuneric. Și Edutun se duce la David și spune: David, nicio cântare nouă, împărate. N-ai mai scris un psalm de luni de zile. Tot e tăcut. De ce? De ce era tăcere în palat? De ce mii de cântăreți în templu nu mai cântau? De ce era durere? De ce notele muzicale cădeau pe jos prin brav? De ce? Un cui. 1% din iubirea lui David a fost acolo într-o zi. M-a spus întrebarea de ce nu-i har în bisericile noastre. Mi-a pus întrebarea de ce în multe biserici s-a stins ceva. Bucurie. Pentru că avem cuie. N-a vrut să atacă un trup întreg. Să mulțumește să fie cu noi prin biserici. Să te gândești cu gând acasă. La nenorocita aia de bancă, care ți-a luat bani și nu știi cum să-i plătești înapoi. Un cui numit o căsătorie tâlpită, prostească, rapidă, fără gând, fără Dumnezeu, fără să întrebi nimic din tot ce vrea. Un cui a venit Satan. Ți-a pus ceva. Ani de zile în care ai făcut totul pentru copiii tăi, în care ai făcut totul pentru familia ta și te dai seama de fapt că te-ai legat de cuiul ăla, numit bunăstarea materială, și Dumnezeu a venit și a spus: ce ai făcut, omule? Ai să îmi dai mie tot și ai bucăți. Ce ai făcut? Gândiți-vă la David, gândiți-vă la o singură șuviță tăiată de la Samson, o viață întreagă de luptă, credea că Dumnezeu e cu el. Nu mai era Dumnezeu cu el, era praf. Se făcuse praf toată puterea lui. Credea că Dumnezeu încă e cu el, cum cred mulți astăzi. Dumnezeu spune: nu-s cu voi, s-a plecat de mult și din bisericile voastre s-a plecat. Nu mai strigați că aici e casa Domnului. Nu e a mea, e a voastră, e prea a voastră. Un cui al diavolului. Există 3 feluri de oameni. De când sunt păstor, n-am găsit decât 3 feluri de oameni. Și primul fel de oameni sunt oamenii fără flacără. Oamenii fără flacără. Însă aceia care mor la 20 de ani, ați auzit de ei și sunt îngropați la 70. M-ați înțeles ce am zis? Morți la 18 ani și îngropați la 70. Sunt biserici, fără niciun fel de bucurie, fără niciun fel de pasiune pentru Iisus Hristos. Eu le vorbesc că Domnul e mirele și pe ei nu interesează. Parcă o căsătorie din aceasta aranjată, o fi aranjat-o părinții căsătoria aceea, că tu cel puțin nu știi de mirele ăla. Cine ți-a aranjat căsătoria asta cu Hristos? Cine? Sunt oamenii aceștia fără flacără. Există a doua categorie de oameni. Sunt oamenii aceia care au flacără mică. Numai puțin să nu se ardă. Despre ei spunea Domnul Iisus Hristos, că într-adevăr, mucul care încă mai fumecă. V-ați întrebat cât de mult îl lustură pe Dumnezeu ochii sfinți din cauza fumului care le emanăm mulți dintre noi. Că numai fumul iasă din noi. O flacără călcuitoare de lumânare, de petrol din ăla lampant, care făcea să ni se usture ochii când aveam lumină electrică acasă. Să ardem așa puțin, să vadă lumea că nu suntem nici stinși, dar nici înflăcărați pentru Dumnezeu. Oamenii aceia care vin la biserică, iubiții lui Dumnezeu ascultători, de duminică dimineață, de duminică seara. Oamenii aceia care n-au pasiune în ei. Sunt mulți clari, vedem, Domnul. Ei n-au treabă. Știi că din mai vin la biserică. N-au ce fel de flacără în ei. Dar sunt ei cu flacără cu care ne muncim cel mai tare. Oamenii aceia care să nu cumva să lumineze prea mult, ca să nu cumva să dispară în ardere. Asta vrea Dumnezeu. Asta îmi spunea Moise în moment dat. Doamne, sunt un rug bătrân. Nu contează ce Dumnezeu, ești bun de ars. Bătrân, ce ești? De aceea suntem ruguri să ne ardă Dumnezeu. Numai atunci va mistui flacăra aceasta noi. Când Dumnezeu va primi de la noi încuvințarea să ne ardă. Vină Duhul Sfinte. Noi îl chemăm să vină. Dar Duhul Sfânt e foc. Și focul când vine arde. Și noi nu vrem să ne ardă nimic. Și atunci ce avem? Nu avem Duh Sfânt de multe ori. Avem o copie de reușită a Lui. Că vrem să rămânem întregi. Și vine Duhul și spune, nu vreau așa. Vreau să fiți arși. Vreau să vă fac scrum. Vreau să fiți flacără olimpică. Să nu mai stingeți niciodată. Amen. Cum să vin să ard în stalagmita asta de viață, în stalactita asta de viață care sunteți voi? În icebergul acesta.
Ce vreți să facă în frigiderul vieții voastre? Ce foc vreți să aprind? Nu vreți să fiți țari, vreți să trăiți ca mumiile faraonice. Există oameni cu flacără mare. La 12 ani, Hristos, Domnul nostru, ardea. Era în templu. Când au venit părinții și l-au căutat după ce l-au pierdut, stătea cu preoții și făcea cu ei studiul biblic. Cu oameni care aveau 40 de ani de școală de Hristos. Ardea la 12 ani. Nu știți că trebuie să fiu în casa tatălui meu? La 12 ani, du-te mă copilă și te joacă, mă. Mai ia păsări din lut, fă-le să zboare. Eu vreau să fiu în casa tatălui meu, vreau să ard. Am o viață și vreau să o ard. Știa că mai are puțin pe pământul acesta. Avem un Dumnezeu care vrea să ardă în flacără mare să iasă de noi, să aprindă Dumnezeu în România aceasta. Sunteți numai bine niște butuci tineri, buni de ars, dați foc puternic. Ce să mai ardă din bătrânii aceștia? Nu mai rămas nimic. E ars necazul de mulți dintre ei. E ars obișnuința. Dumnezeu, să știți că urăște nota 5. Dumnezeu urăște căldicelul, oamenii care și-au drept a sări peste ștachetă închiderea ușii raiului pe spatele lor. Zice, ușa raiului să se închidă pe spatele meu. Dă-mi voie să spun că liniștit se poate închide în nasul tău ușa raiului. Dacă ți-ai standard de viață 5. Notă de trecere, o fi în lume, dar Dumnezeu nu are nevoie de asemenea oameni care să aibă 5 ca și viață, 5 ca și standard, 5 ca și utopie. Dumnezeu vrea ca să fim de 10. Diavolul se mulțumește să fie unul de 5. Dar Dumnezeu niciodată. El vrea premiant să strige cum a strigat femeii cananence. Oh, credință ca asta n-am mai văzut de Iisus. Ce-ar fi fost să scrie pe calavelele lui Columb în Mederagan? Când a spus Domn plus ultra, nu nimic dincolo, ba este ceva, zice Columb. A văzut scris pe tricoul Luther Mederagan, nimic prea mult. Cum ar fi scris Mederagan pe morile lui Don Quixote? Mari oameni au făcut acest univers, au făcut ceva ce a trecut dincolo de nimic prea mult. Ce a spus, trebuie tot să facem. Mereu să rămânem tot căldicei, tot în starea asta de nota 5. V-a spus întrebarea cum era Mederagan pe Arnosarea lui Alexandru Macedon să scrie nimic prea mult. Cucerește numai o cetate. A cucerit o lume întreagă, că nu s-a știut opri. Pocăiții n-au voie să se oprească. Să-și pună nimic prea mult pe tricouri. Pentru Hristos niciodată nu e nimic prea mult. Am avut în lume totul și totul era nimic. Am avut în lumea asta de lume totul și când te uiți și îl despachetezi acest tot, de fapt îți dai seama că e nimic. Am mai rămas puțin în viața ta, chiar pe 18 ani, maxim 60. Viața trece. Fă-te în seara aceasta și spune Dumnezeu, Doamne, sunt un copac. Fă ce vrei cu mine. Ia merele. Folosește-te de crengele mele. Fă-mă bancă și du-mă în lume. Așează-te și să fiu scaun pentru odihna ta. Să fiu bucurie pentru ai mei. Vreau să ne închinăm lui Dumnezeu. Haideți să ne plecăm capetele toți, să închidem ochii. Eu să stau așa că nu mai pot sta pe picioare. Doamne Iisuse Hristos, să mulțumesc pentru că seara aceasta în Biserica Betel totul sau nimic am înțeles ce înseamnă. Tu nu vrei procente, tu nu ești ca diavolul. Diavolul vrea bucăți. Tu vrei totul. Pentru că tu ai dat totul. Și tu nu vrei totul după moartea noastră. Tu vrei totul astăzi, nu mâine. Tu n-ai nevoie de intențiile noastre grozave. Tu ai nevoie de realizările noastre. Tu ai nevoie de hotărârile noastre.
puse în practică astăzi. Dacă este cineva dintre voi care a hotărât să ardă pentru Hristos definitiv din seara aceasta, până la mistuire, vreau să ridice mâna dreaptă sus. Eu nu mă uit ca să aibă timp cerul suficient să analizeze problema asta. Doamne, dacă au fost mâini, eu cred că au fost. Sper să fie o pădure de mâini. Sper să fie o pădure de copaci aici. Te rog, Doamne, ajută-i să ardă. Flacăra Duhului de Cel Sfânt arde bine. Ajută-i, Doamne, să fie foc mistuitor pentru București și prejurime, pentru împărăția Ta, Doamne, și să nu le mai rămână decât iubire pentru Tine. Totul sau nimic. Binecuvântă, Doamne, vedem instalată în această seară aici, ca piatră de aducere aminte. Binecuvântă, Doamne, România cu tineri care să ardă, tineri de la care Tu vrei totul sau nimic. Am avut totul, spunea prietenul meu, și totul era nimic. În această seară vreau să spun că Tu l-ai pe Hristos și Hristos este totul și cere totul și cere totul acum. Și voi veți zice după mine amin. Amin. Să rămânem înaintea lui Dumnezeu. Dacă n-ai găsit cuvinte potrivite să te rogi Domnului, am vrea să facem din această cântare o rugăciune pentru numele nostru. Pentru că El merită totul. Ție-ți dau toată inima mea. Ție-ți dau toată viața mea. Aleluia! Haideți să stăm în închinare înainte Domnului. Dacă poți să te ridici, ridică-te. Dacă vrei să stai așezat, stai așezat. Cum îți spuneți inima. Dar haideți să spunem aceste cuvinte Domnului nostru cu toată credința noastră. Aleluia! Doris
să gândesc mai bine lucrurile decât le-a gândit un suflet care ne-a trimis un bilet. Vreau din toată inima mea să-i dau totul Domnului. Aleluia! Dar nu știu practic cum să fac asta. Cum pot să trăiesc zilnic dându-i Domnului totul? Nu mai vreau să fiu căldicic. Nu mai pot. Ce să fac? Să faci primul pas. Ai auzit în seara aceasta că Domnul nu-ți va spune decât du-te la Pitești. Fă primul pas. Fă primul pas. Fă primul pas în seara aceasta. Ce ne taie nouă aripile, dragi? Păcat. Ce ne frânge nouă puterea? Păcat. Ce ne ia nouă energia și ne consumă? Patim. De ce nu avem ochi pentru cer? Că e pironit pe lucruri de nimic. De ce nu țâșnești din nou izvor de apă vie? Pentru că am săpat puțuri călăute. De ce nu-i lumină în noi? Pentru că noi stăm în întuneric. Dar poți în seara asta să spui lui Dumnezeu, vreau să mă schimb. Poți să spui în seara asta lui Dumnezeu, Doamne, nu vreau să fiu, Doamne, un hibrid. Nici mort, nici viu. Nici sus, nici jos. Destul cu supraviețuirea. Destul cu supraviețuirea. Dumnezeu îți spune în această seară că a venit ca ei, noi, oile Lui, să avem viață din belșug. Aleluia! Viață din belșug, nu din sărăcie. Să nu pleci din viața aceasta târându-te pe ultimii metri. Biblia spune că intrarea în Împărăția lui Dumnezeu este din belșug. Nu târându-te. În picioare, nu de rușine. Aș vrea să cântăm Domnului o cântare și în timpul acesta, mai simplu decât orice, să vii să ne rugăm. Orice suflet care în această seară vrea să-și ia înapoi aripile de la Domnul, să vină să ne rugăm. Ascultă-mă, dragul meu, ieșim afară de multe ori și ne uităm la stele. Ne uităm sus la stele și ne mirăm de cât frumos strălucesc ele. Dar Dumnezeu n-a făcut stelele să te uiți la ele să vezi cât de frumos strălucesc. Dumnezeu a făcut stelele ca ele să se mire de tine. Aleluia. Cât de tare strălucești tu. Aleluia. Dumnezeu, când a făcut floarea, nu l-a făcut pe om să se târască, să o miroase, ci florile când simt mireasma ta și mireasma cerului să se mire de tine. Tu ești acela pe care Iisus Hristos l-a făcut mai presus de toate. Vino în seara aceasta să-ți iei înapoi slava de copil de Dumnezeu. Aleluia. Pentru aceasta trebuie să îngenunchem înaintea lui Dumnezeu să spunem, Doamne, mă las de amărât asta de viață. Și vreau să trăiesc, Doamne, viața din Dumnezeu.